iară trist, iară dărâmat, suflet al meu, iară frântă și dat în două inima mea, iară pe ape necunoscute, unde ziua parcă deloc nu mai apare, nu se mai aud de zorile că răsare, iar în barca dreasă cu smoală, unde nimeni la mal nu poate să o tragă. Ce să mai fac, Domnul meu? Stau între talazuri tot mereu, parcă furtuna mi-este glas și vântul cel năprasnic, parcă mângâiere a devenit pentru al meu obraz. Ce să mai fac, Domnul meu? Voietul apelor parcă melodie îmi pare și tunetul cerului ca o rezidire apare. Când mă gândesc la țărm, la malul cel dorit, parcă îmi pare ceva de neatins, ca Edenul care deodată, dintre oamenii cei vii, Tu, Domnul meu, în cer pe veci l-ai sădit. Ce să mai zic? Of, Domnul meu, că e durere mare, poate nu se vede pe chip, dar prin tonul vocii mele ca o melodie apare, ca un disc zgâriat și tocit, redând aceeași muzică, același ton, tot mereu și mereu, până am învățat pe de rost orice gol al meu. Dar orice vârtej de apă, parcă barca nu mai mi se neacă, că am învățat să-mi ridic mâna în sus și să spun: scapă-mă, Iisus. Și deși parcă mi s-a stins a mea chemare din pricina inimii care e încleștată tare, eu tot nu am uitat al meu Iisus, căci am tot strigat: of, Iisus, scapă-mă! Of, Iisus, Tată Sfânt, haide, vino și ridică-mă! Îți întind mâna, te rog, apucă-mă și pune-mă și ține-mă lângă cuvântul Tău, lângă paginile sfinte, acolo să rămână tot gândul meu. Lângă Iisus, deși în ape să fi pus, vei ști mereu că de fapt El zice: taci fără gură, și întreaga mare, într-o liniște profundă, se abundă, se înfundă. Lângă Iisus, zorile se ivesc și țărmul, Edenul cel râvnit, iată-l cum îl vezi cu ochii tăi de ațipit. Hei, cu Iisus în tot nu vei fi biruit.